Bă, dați-vă la o parte că vă dau daună totală. Cum să Ua, nu? bar de aici. Șeful, ce-i cu asta? Mă las să o imobilizez cu schema 452? Lasă-mă că oricum n-are șanse de scăpare. Măi, Miți, te-ai pus cu cei mai răi câini din țară. Noi suntem maidanezii de care ți-a zis maică ta să te ferești, cum zicea și cântecul. Sunt un maidanez, iurupule, să nu mă poți stresa. Aoleu, după ce că sunteți fricoși ca niște găini la vaccin, mai și cântați? Ce vorbești, mă? Te bag când vrei tu la orice oră, da? Nu-i așa, băieți? Băieți, m-ați lăsat singur cu fiara? Adică mățulica asta de care nu mi-e deloc frică? Băi copii, băi, terminați-vă cu figurile astea că m-am și plictisit să vă bat în fiecare săptămână. Hai să vă văd mersul de la spate dacă nu vreți iar să plecați acasă cu dinții în pungă. Șeful, cum adică eu cu dinții în pungă? Eu am dinții în gură. Ce-a vrut să zică șef? Stai și du-te după ea. Alo, Muțo, eu sunt Rică și nimeni nu trece de mine. Pleacă ca să nu te alerg. Marș, băi, familia. Gata, să rumâna, nu trebuia să țipați așa. Rică, nu pleca, bă! Băieți! Gata, viteazule, ți s-a muiat codița de frică? Hai vedeți de păduchii tăi și nu te mai ține după mine. Tot te prind eu, tanti mici. Poți să mă urmărești și pe Facebook.